Mar Nicolae Barbu, Comuna Baleașului este din nou un adevărat șantier în locul. Ce ne puteți spune despre aceasta? Da, deci așa cum ne-am propus pentru anul 2015, suntem în linii mari în grafic cu dispensarul uman, care în mod normal, în două luni jumătate, trebuie să fie finalizat, urmând ca să rezolvăm problema mutării celor două cabinete individuale care funcționează în Comuna Baleașului, în noua clădire. De asemenea, grădinițele sunt un pic rămase în urmă față de ceea ce ne propusesem noi, dar împreună cu școala am luat hotărârea, având în vedere și sumele de bani necesare pentru dotarea celor două grădinițe pe care nu le avem, deci grădinițele nu vor funcționa din această toamnă. Facem tot posibilul ca la anul viitor să găsim bani în bugetul local și să facem să le facem dotările necesare, să le facem funcționale. Cele două cămine culturale au fost terminate așa cum ne-am propus, deci sunt, le trecem la capitolul realizării 2014 mai mult, dar finalizate în 2015 cu reabilitare și dotare. În continuare lucrăm la drumuri și aici ar fi, să zic, noutatea. În luna august, cel târziu, se va pune asfaltul pe drumul comunal 1 Gurem-Borovinești, 2,7 km, iar în luna iulie vor reîncepe lucrările la drumul local Valeașului. Vorbim de străzile Nuculeț și Călinești, unde avem de asfaltat circa 1,1 km, din care am făcut 450 de metri anul trecut. De asemenea, centrul de informare turistică este un pic peste grafic. Noi ne propusesem undeva în august să fie gata, el este deja gata din luna iulie. Este adevărat că la centrul de informare turistică mai avem ceva alergături de făcut pe la Târgoviște și vorbim de ceva proceduri care sunt greoaie, nu le criticăm, ar fi bine dacă s-ar găsi soluții pentru simplificare pe finanțarea din fonduri europene 2014-2020, că asta deja este pe final 2007-2014, ceea ce avem noi, acest centru de informare turistică. Mai avem ceva lucrări de alimentare cu apă, în situația în care alimentarea cu apă în Comuna Baleașului este rezolvată. Da, am înțeles că totuși aveți ceva avarii la rețeaua de apă. Sunt inerente, deci avariile sunt inerente pentru că rețeaua de apă din satul Borovinești și rețeaua de apă din satul Bărbărăte sunt mai tinere, ca să zic așa, și până când se reglează, mai apar probleme. Chiar avaria pe care o avem astăzi se datorează unei dereglări a unei regulator de presiune care a făcut să crească presiunea prea mult pe distribuție dinspre Bărbălăte, spre satul Ungureni și acolo s-a produs avarie pe care o rezolvăm operativ. Asta și vreau să spun, că rețelele de apă din satele Bărbălătești și Borovinești am stabilit data de 29 ale lunii iulie pentru recepția la terminarea lucrărilor. Am luat legătura, evident, cu constructorii și se fac ultimele corecții și pe noi chiar nu trebuie să fie un paradox, ne bucură că apare avaria acum până când n-am făcut recepție la terminarea lucrărilor, pentru că putem interveni. Vor mai apărea și după aia, dar în orice exploatare. Deci nu se poate să nu apară. Avem rețeaua de reabilitate, atât ne-a mai rămas, din satul Valea Uleului, unde avem ceva probleme în găsirea unui teren pe care să amplasăm gospodăria de apă. Terenul l-am găsit, dar nu prezintă calitățile, să zic,
legale pentru a putea să-l vândă. Nu s-au făcut succesiunile necesare, sunt chiar două terenuri învecinate, pentru că gospodăria de apă trebuie să fie undeva pe un deal. Cam asta este problema. De asemenea, avem și am început chiar în această săptămână prima parte a lucrărilor la centrala fotovoltaică. De fapt, am început luni și astăzi lucrările în linii mari sunt gata. Este vorba de partea de structură și anume stabilizare teren și montat sub porții pe care vor veni celulele fotovoltaice, panourile fotovoltaice. Unde va fi amplasată? Deci este amplasat în Islazul Nuculeț, așa cum spuneam mai devreme, în prelungirea străzii care este asfaltată 450 de metri și urmează a fi finalizată, este vreo 550 de metri a strada Nuculeț, undeva spre poligonul Valeașului, așa cum este denumită zona. Repet, deci în Islazul Nuculeț, unde am făcut o serie de lucrări în ultimul an și jumătate, care au însemnat cadastrarea Islazului Nuculeț în suprafață de circa 170 de hectare, dezmembrarea a 2 hectare, până la urmă cu drum, cu tot au fost 2 hectare și ceva, și întocmirea unui plan urbanistic zonal, deci PUZ, care acest plan urbanistic zonal a fost avizat de către Comisia Județeană de Urbanism pe data de 1 iulie 2015 și aprobat prin hotărâre de Consiliul Local în data de 6, deci luni acum, 6 iulie 2015, dată la care am putut să dăm și ordinul de începere a lucrărilor pentru această primă parte de lucrări. Așa cum vă spuneam, astăzi cel târziu, mâine dimineață, sunt gata lucrările, pentru că sunt lucrări oarecum simple, lucrări de montaj a acestor suporți pentru panouri. Următoarea parte a centralei fotovoltaice se va face cam într-o lună jumătate, atât cât durează procedurile de licitație. Deci suntem în procedură de licitație, caietul de sarcini a fost întocmit, a fost trimis la ANRMAP pentru a fi verificat. Este o procedură legală prin aceste achiziții, prin Serviciul Electronic de Achiziții Publice, prin SEAP. Cu siguranță SEAP-ul va găsi anumite observații. Nu cred că a fost proiect care să nu aibă observații. Observațiile vor fi corectate și după aceea vom stabili data licitației, comisia de licitație și în termen corect, mai ales dacă nu vom avea contestații, finanțarea o avem aici prin acel împrumut de 456.000 de dolari SUA de la Banca Mondială, din care o parte i-am luat pentru a plăti lucrările. De fapt, deocamdată n-am plătit manopera, am plătit numai materialele care au venit de la firma Schletter din Germania. Și aș mai puncta doar două lucruri, pentru că ne gândim și la viitor. Suntem, astăzi am început procedura de solicitare a vize pentru a depune un proiect european, de data asta pe finanțarea 2014-2020, pentru modernizarea a încă 5,2 km de drumuri comunale și locale. Documentația este mult peste ce am solicitat noi și alte localități acum 5-6 ani de zile, în sensul că acum drumurile sunt cadastrate, sunt intabulate și s-au făcut studii, pe lângă aceste studii topografice, topo, cum le spunem mai prescurs, s-au făcut și studii geologice care ajută, evident, la întocmirea proiectului de finanțare. Și care sunt zonele vizate? Zonele vizate cu aceste drumuri sunt cumva în completarea celor pe care le facem acum. Este drumul de aici, de lângă primărie, spre satul Bărbălătești, practic din drum național 73C, tot în drum național 73C, aproape 2 km, este cel mai important drum,
Avem din drumul comunal de care vorbeam anterior, 259 Ungureni-Borovinești, două ramificații spre Biserica Borovinești și pe drumul care se numește strada care se numește Gorgan. Deci sunt două ramificații importante, să zic, ale satului Borovinești, în afară de drumul acesta principal, drumul comunal. De asemenea, de la biserica din Cerbureni spre pe strada Cearșor, spre Cătunul Cearșor, spre Albești, să zicem așa, circa un kilometru avem acolo. Mai avem o porțiune de 350 de metri pe strada Rogoz, sunt un pic mai sus de biserica, de la Cerbureni spre Cătunul Rogoz și de asemenea lângă fabrica Dr. Oetker, în acel cătun care se numește La Braz, avem două străduțe care însumate fac 350 de metri, sunt singurele două care s-au încadrat în rigorile pe care le-a impus totuși Uniunea Europeană pentru a putea finanța astfel de drumuri locale. Și o ultimă porțiune de vreo 500 de metri este pe strada Salcâmilor, ar putea să greșesc un pic numărul străzii, că numele străzii că încă nu le-am, dar oricum este porțiunea de stradă care pornește de la stadionul din Valea Uleiului spre satul Mustățești, din asfaltul pe care îl avem. Țin să precizez că toate aceste drumuri, însumând 5,2 km, sunt cu plecare dintr-un drum asfaltat. Deci asta a trebuit să ținem cont. Iar ca să putem face acești 5,2 km de drumuri comunale modernizate, asfaltate, dar și pentru a ne putea termina programul cu cele 8, cu cei 8 km de drumuri comunale pe care îi avem în lucru și de care vă pomeneam mai devreme, practic, din ce v-am spus, că se pune asfalt 2,7 km pe Ungureni-Borovinești și diferența de la 450 de metri până la 1,1 km în satul Valea Iașului pe străzile Călinești și Nuculeț, ne mai rămân 1,7 km, cam așa, 1,7-1,8 km în satul Cerbureni. Această porțiune de 1,8 km în momentul de față nu are rețea de canalizare, așa cum nu au rețea de canalizare mai multe străzi din satul Cerbureni, satul Cerbureni având cam 30% canalizare asigurată, și cum nu au deloc în satele Bărbolătești și Borovinești. În afară de aceste 100% Bărbolătești, 100% Borovinești, 70% Cerbureni, mai avem procente care sunt sub 10% în satele Ungureni, Cătunul peste Vale, în satul Mustățești, vis-a-vis de școala primară, o ulicioară, și de asemenea în satul Valea Uleiului, o lungime spre capătul satului de 500 de metri și pe strada Stămătești, cam 220 de metri. Toate acestea sunt prinse, acum după discuția cu dumneavoastră, o să merg la cei cu care lucrăm pentru efectuarea cadastrului, să identificăm, să măsurăm cumva, știm în linii mari că vor fi 16-17 km de canalizare în vederea depunerii unui proiect de finanțare pentru pur și simplu finalizarea în linii mari a canalizării în comuna Valea Iașului pe ordonanța 28. Este o prevedere, o înțelegere, o obligație până la urmă a României vis-a-vis de relația cu Uniunea Europeană ca până în 2018 să fie rezolvată utilitatea anumită canalizare. În mod normal, Valea Iașului, care are spre 20 de kilometri de rețea de canalizare, care în linii mari acoperă 70% din zonele locuite, până la urmă la ele ne adresăm când vorbim de această utilitate,
Așa cum vă spuneam, pare un pic paradoxal, pentru restul de 30% trebuie să facem o rețea aproape similară, pentru că sunt aceste sate Bărbălătești, Borovinești și partea de sus a satului Cerureni, care sunt cu gospodării mai rare, cu configurație care ne va pune în situația să facem stații de pompare, să găsim soluții tehnice mai costisitoare. Și de aceea costul va fi, iar poate părea un paradox, poate să fie dublu vis-a-vis de cheltuielile pe care le-am făcut cu primii kilometri. Ceea ce există la ora. Da, și cu observația că la ce avem acum, pe drumurile naționale avem dublură de rețea. Nu am mers pe ideea ca să treci pe sub drumul național ca să te branchezi la canalizare. Atât pe cei 1,5 km din satul Mustățești avem rețea și pe stânga și pe dreapta, cât și în satele Ungureni și Valea Iașiului, pe o porțiune de vreo 3 km din cei 6,5 km de drum național, dar din cei 6,5 cam 2 km nu-s locuiți și 1 km și avem la Bărbălătești unde nu avem rețea. Deci avem rețea dublă, asta vreau să spun, la canalizare. Cam acestea sunt lucrările în derulare, unele finalizate, așa cum spuneam, unele aproape de a fi finalizate cu finanțare integrală anul acesta din bugetul local, dacă vorbim de dispensar și cele două grădinițe, cu finanțare parțială la drumuri. La drumuri așteptăm un împrumut acum care a fost contractat, a fost semnat contractul cu firma care a câștigat, cu banca care a câștigat această licitație. Urmează să primim într-o lună, așa ni s-a spus, într-o lună, sunt iar niște rigori ale Uniunii Europene, avizul de la Ministerul Finanțelor. Sunt deranjat de acest mod de a fi tratați, dar asta e problema. Deci noi împrumutăm, și e bine să spun și acest lucru, noi împrumutăm o sumă de 3 milioane lei noi, în paranteză 30 de miliarde lei vechi, vom da înapoi cam 4,5 milioane, deci 45 de miliarde băncii, mi se pare o treabă corectă, dar ce nu mi se pare corect, până aici ar fi corect, nu mi se pare corect ca din cei 30 de miliarde să dau 24%, pot să zic 25%, deci un sfert statului român. Și statul român, mă rog, iară zic că respectă niște legi și știu că este o ordonanță de urgență numărul 2 pe 2015 care limitează astfel de avize, dar nu mi se pare corect. Deci în momentul în care eu primesc împrumutul, statul român primește pe două părți. Și banii se întorc la bancă, dobânda e corectă, este relația între unul care se împrumută și cel de la care se împrumută, dar este acel TVA pe care îl plătesc statului din banii sunt banii noștri proprii, pentru că tot noi trebuie să-i dăm înapoi. Cam așa stau lucrurile. Domnul primar, în încheiere, un mesaj pentru locuitorii Comunei. Mesajul pentru locuitorii Comunei Valea Iașiului este că trebuie să fie răbdători și înțelegători, mai ales în aceste vremuri, când chiar s-a făcut mult mai mult decât ar fi crezut. Sunt puțini locuitori, mă rog, mă refer la cei care sunt cu, și mare parte din locuitorii Comunei Valea Iașiului sunt cu bun simț și cu o bună înțelegere și bună percepere a celor ce se fac în comună. Deci toate se vor face. Vorbeam și din reportajul nostru se înțelege de kilometri de drum. Adică noi ne aflăm în situația în care n-am mai discutat de iluminatul public, care este rezolvat și este o normalitate pe care nici nu mi se pare corect să o mai invocăm. Nu mai vorbim de faptul că școlile se prezintă în cele mai bune condiții, că au dotări la nivelul la care nu mai avem ce face decât să întreținem. N-am mai punctat decât în trecere cele două cămine culturale în care
așa cum am desfășurat ziua Comunei în Căminul Cerburen, vom desfășura lansarea monografiei. Aproape sigur, ieri am avut o discuție cu cei care lucrează la ea în octombrie. Data l-am stabilit-o, dar în octombrie, dat fiindcă se întoarce lumea din concediu, deci ca să revin și să răspund nu atât pe larg, ci pe scurt, mesajul este că toate lucrurile care au fost aprobate în programul de guvernare 2012-2016 vor fi îndeplinite dacă unele sectoare, că nu au reușit o porțiune de asfalt pentru că nu avem canalizarea făcută înainte, nu vor fi atinse, cu siguranță sunt sectoare care vor fi depășite. Și nu dau decât un exemplu, drumul de 2,7 km care se va asfalta într-o lună, era planificat doar 800 de metri să se facă, e adevărat, în 2014 și restul undeva prin 2016. Deci cu un an de zile înainte va fi acest lucru. Nu mai punctez faptul că centrala fotovoltaică va avea efecte benefice și asupra bugetului și asupra locuitorilor în general, pentru că nu se va mai pune problema, nici nu s-a pus de altfel să nu avem iluminat public de 10 ani cel puțin au funcționat lămpile așa cum a trebuit în fiecare noapte, că el funcționează. Vă mulțumim, domnul primar, și mult succes în continuare.